îți mulțumesc. Îți mulțumesc că ne-ai creat, o Doamne, după chipul Tău. Ai pus în noi suflarea Ta, Tu ești al nostru Dumnezeu. Îți mulțumesc de sănătate și de iubirea-Ți minunată. Îți mulțumesc și de bucate, de tot ce avem, o Doamne, Tată. Îți mulțumesc pentru natura ce ne răsfață minunat, de apa rece cristalină ce curge într-un an neîncetat. Îți mulțumesc și pentru pâine, ne-o dai cu atâta ușurință. Toate acestea, Doamne mare, ne îndeamnă azi la pocăință. Îți mulțumesc pentru pământul pe care Tu-l faci să rodească. Am pus în el sămânța, Doamne, Tu ai făcut-o să pățească. Ne-ai binecuvântat cu roade, legume, fructe din belșug. Ai pus pom însuțit în spice, ne-ai dat să avem chiar din belșug. Cămările la noi sunt pline, căci Tu ne-ai binecuvântat. Ajută-ne și noi la alții să dăm din rodul Tău bogat. Îți mulțumim, o Doamne mare, că încă un an Tu ne-ai lăudat și în bunătatea Ta cea mare din plin ne-ai binecuvântat. Îți mulțumim că ne-ai ținut statornici, Doamne, lângă Tine, că toate Tu ne-ai susținut, e așa de bine doar cu Tine. Îți mulțumim pentru cuvântul ce-n libertate se vestește, prin el Tu ne vorbești, o Doamne, ne spui că Fiul Tău sosește. El va veni pe nor de slavă, gătit în haina sa de mire, vine să-și ia mirea sa care, l-așteaptă jos pe al ei mire. Îți mulțumim pentru păstorii ce aleargă și nu obosesc. Dă-ne Tu, Doamne, sănătate și loc în raiul Tău ceresc. Amin.